Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, suntem în deplasare, în trecere de fapt prin Eforie Nord. Unul din urmăritorii mei, așa cum sunteți și dumneavoastră, a profitat de ocazia asta, m-a invitat, am venit să vedem ce lucrări a făcut dânsul sub indicațiile canalului meu, adică ale mele personal. Vedeți dumneavoastră aici, a făcut o regenerare la un cais, așa cum a considerat dumnealui că e mai bine. Și haideți să vedem ce constatăm la prima vedere. Cu cât scurtăm mai mult din ramura de schelet, pomul reacționează mai bine, adică generează mai mulți lăstari din mugurii adventivi. Asta e prima observație. Vedeți dumneavoastră? Avem această ramură de schelet care are 1 metru. Și ne uităm pe ea cum a reacționat. Ia uitați câți lăstari a pornit din muguri adventivi. Acei muguri care spuneam eu că se află sub scoarță, între scoarță și lemn. Acolo unde e zona cambială. Numai în aceste condiții acei muguri pornesc în vegetație să formeze noi ramuri ca pomul să-și întregească coroana. Deci asta are 1 metru, vedeți? Și avem acești lăstari porniți tineri acum în primăvară. În partea asta la altă avem o altă ramură care are 1 metru, aproape 2 metri. Și ce constatăm? N-a pornit niciun muguri adventiv de aici, aici 2 amărâți și în rest și-a menținut partea superioară unde au rămas și ramuri, a lăsat proprietarul niște ramuri ca să fructifice anul acesta. Pomul n-a sesizat că are o pierdere grozavă de coroană și atunci nu a reacționat și nu a generat pe această lungime acei lăstari din muguri adventivi. În concluzie, când facem o tăiere de regenerare, la cais, la piersi și la orice specie, să avem o tăiere în care să dispară 60% din partea care există și să rămână doar 40% sau chiar o treime să rămână, ca să avem o reacție puternică a pomului pentru a pune alți lăstari, pentru a reforma coroana pomului. Acum, pomul, înainte de a fi tăiat pentru regenerare, avea o problemă cu monilioza. Deci în partea superioară coroana era mult mai mare, tratamentele se făceau mult mai greu pentru că vedeți că proprietarul are mai multe produse în curte, și de ornament, și de frumusețe, și pentru preparate culinare și atunci tratamentele sunt mai subțiri, mai puține. În această situație monilioza s-a instalat, a atacat puternic sus în partea superioară în special. Proprietarul a venit și a făcut o scurtare cum a apreciat acolo, a tăiat o jumătate, să spunem, din lungimea ramurilor de schelet. Dar vedeți că încă a rămas în partea superioară multe ramuri atacate de monilioză. Vedeți? Aici avem un atac de monilioză. Așa arată, vedeți? Deci, se strânge frunza de pe pom, florile, petalele florilor se îngălbenesc, se maronizează, se strâng și rămân, nu pică. Floarea nu pică, rămâne pe ramură. Frunzele, vedeți cum arată, ofilite. Așa arată fructul, vedeți? Floarea, ea va pica. Dar mai stă acolo un pic pentru că nu are putere să pice, așa e la monilioză. Bun. Deci, în concluzie, tăierea trebuie să facă mult mai de jos ca să eliminăm partea infestată din partea superioară. Iar acum tratamentele se vor face mai des și având coroana mai jos, formată acum, se va putea face oarecum tratamentele mai ușor, mai ales seara sau dimineața când nu bate vântul, ca să nu împrăștiem toată curtea tratamentele pentru monilioza care trebuie să o administrăm acestui cais. Asta e una din observații. O altă observație care este valabilă pentru toată lumea, vreau să mă refer la momentul executării acestei tăieri de regenerare. Noi știm că în general, la modul general vorbim așa, piersi cu caisul se pretează la o tăiere de regenerare după recoltare, dar la sfârșit de august, început de septembrie, ca să nu pornească alt val de lăstari și să-i prindă gerul. Bun, asta la modul general ca fi cel mai bine, deci în toamnă, cu alte cuvinte făcut. Dar spuneam eu cu alte ocazii că față de tehnica generală, când ne alegem momentul de tăiere, mai apar și situații particulare. De exemplu, acum, când a dat înghețul, suntem în data de 12 aprilie 2025, a fost geruri repetate, temperaturi scăzute cu minus 3, minus 4 grade. În aceste condiții, florile la piersic, la cais și la prun au căzut toate, deci a atacat toate organele de reproducție ale pomilor, adică fructele.
în diferite stadii, fie în stare de mungure, fie în stadiu de floare, fie în stadiu de fruct abia tânăr format, a atacat, deci nu mai avem fructe. Iată, acesta este un moment aparte, special, în care noi putem să facem tăierile de regenerare la cais. Deci dacă nu era problema să dea gerul, să distrugă fructele, nu ne îndurăm să facem o tăiere de regenerare, pentru că vedem că are fructe și atunci ne vine greu să facem acest lucru și îl facem în toamnă, amânăm pentru toamnă. Dar dacă totuși a apărut această situație că nu profităm de producție, putem să facem foarte lejer, e un moment foarte bun de făcut tăieri de regenerare și la cais. Și proprietarul acum spune ce mă sfătuiți să fac în continuare ca să fie treaba bună. Părerea mea este în felul următor. Având în vedere că avem 5 ramuri de schelet, ceea ce e foarte mult pentru acest cais, o să eliminăm una dintre ele să rămână doar 4 și o eliminăm pe aceasta de aici, de la inel, da? De la inserție. Facem cu creta aici, da? Pentru că este înaltă, e foarte aglomerată aici, e lipită de cealaltă ramură de schelet, o eliminăm complet. Și acum venim și coborâm celelalte ramuri de schelet la nivelul următor. Facem o tăiere de aici, de undeva, de la acest lăstari noi, de să rămână undeva la 60 de centimetri. Asta am spus, o eliminăm complet. Aici venim și facem o tăiere, la același nivel facem tăierea. Indiferent că avem sau nu lăstari sub tăietură, la cais, la piestic, nu are importanță. El va genera oricum lăstari noi din muguri adventidi. În partea opusă, la fel, mergem pe același nivel, vedeți dumneavoastră? Scoatem de aici și vis-a-vis facem același lucru pe același nivel. Acum, după ce facem aceste tăieri, venim neapărat cu tratamente cuprice. Eu nu am recomandat niciodată masticul, pentru că masticul astupă rana, dar nu se știe ce există acolo sub rană. Și atunci mai bine lăsăm descoperit, facem tratament de bază de cupru, fie că avem un puf dintre acela cu o substanță pregătită și trecem de mai multe ori, la câteva zile, venim și dezinfectăm rana respectivă și să rămână soale să ia rana, să o ajute la vindecare și atunci este mult mai bine. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi, pentru transmisia de aici, de la Eforie Nord. La revedere și succes pe toată linia!